Gigi Becali nu a fost prea interesat de derbiul Universitatea Craiova FCSB. A fost surprins înaintea meciului la Teleorman. Patronul echipei roșalbastre a finanțat construcția bisericii mari din cadrul mănăstirii Pantocrator, din Drăgănești și azi a fost pentru a se închina la icoana Maicii Domnului, adusă din Grecia. La slujbă au asistat aproximativ 7.000 de persoane, iar Gigi Becali a făcut baie de mulțime. A oferit bani nevoiașilor, iar oamenii au pupat mâna. Becali a cântat alături de preoți și a primit o icoană sfințită. La liturghie, omul de afaceri a fost împreună cu soția sa, Luminița, dar și cu nepoțica. Oamenii s-au înghesuit să sărute icoana primită de Becali, mulți i-au pupat mâna, în timp ce alții îl complimentau. După baia de mulțime, finanțatorul FCSB a declarat: "Biserică, biserică, biserică! În fiecare duminică la Hristos, dacă vreți să vă meargă bine." În septembrie anul trecut, Gigi Becali a fost la sfințirea bisericii din Teleorman. E ctitor al lăcașului de cult și a primit din partea mitropolitului Moldovei și Bucovinei, Teofan, crucea patriarhală. Latifundiarul din Pipera a început să plângă din cauza emoțiilor. Duminică de dimineață, Gigi Becali a venit să asiste la slujba de liturghie la lăcașul de cult din Drăgănești Vlașca. El a declarat că s-a închinat deja la icoana Maicii Domnului adusă din Grecia, în noaptea de vineri spre sâmbătă. A mai subliniat că pelerinaj la biserică ar trebui să fie în fiecare zi, nu doar cu ocazia unor evenimente speciale. În urmă cu mai mult timp, Gigi Becali a anunțat că vrea să se călugărească. "Eu asta îmi doresc, să mă retrag la o mănăstire. Nu știu dacă va fi posibil, pentru că fetele mele și soția nu prea sunt de acord. Dar ăsta e marele meu vis. Nu acum, tată, nu se pune problema în următorii ani. Peste 10,15 ani, aș vrea să las totul în regulă și să mă duc acolo. E un loc frumos, liniștit. Și aș vrea să stau de vorbă cu oamenii. Ce vreau este greu, dar nu imposibil."